Hello dog lovers and welcome to a new episode of Top Dogs with Alex. We have here today a very special guest, Ali Deniz from Constanța. He's one of the most famous Cane Corso breeders in the world and he's the breeder from Vale de la Orsi Ali. Hello Deniz, today we will make the interview in Romanian because it's more suitable for us to talk about all the insights about the breed and about all the details. So we prefer to do it in English, but we will have subtitles on the video. Bună Deniz, mă bucur că ai acceptat. Salutare și mulțumesc frumos de invitație. Pentru noi e o onoare să vorbim cu tine și aș vrea să te întreb cum a apărut pasiunea ta față de câini în primul rând și față de Cane Corso. De unde ai început, când ai început, cum a fost începutul, adică să ne bagi puțin în povestea ta. A fost destul de timpuriu așa cu câinii, adică am avut tot timpul câini, dar nu era ceva de rasă, dar nebunia asta cu crescutul și cu show-urile, undeva prin 95, Prietena aveai aprox acum? Clasa 9, cam pe acolo, a 9, 10, cam așa ceva. Și cea mai bună prietenă de-a mea de atunci, care și acum este în continuare cea mai bună prietena mea, nu mai trăiește în România, în America, a dus din Spania, s-a dus la mama ei care lucra pe vremea aia, a dus o revistă, ții minte, El Mundo del Perro se numea, și acolo era campionatul mondial din 95 de la Bruxelles, din Bruxelles cred că era. Și bă, și acolo am văzut pentru prima oară un malamut de Alaska, nu era Cane Corso, pe vremea nu erau recunoscuți. Și acolo, nu știu, mi-a plăcut senzația când am văzut pozele alea pe mocheta aia verde cu... Și de acolo a început nebunia așa. Păi n-am avut posibilitatea, am văzut după aia pe internet, am început să stau pe serile pe cafe internet acolo, că nu era pe acasă internet. Da, n-aveam nici care internet. Nu, și stăteam serile acolo, pierdeam. Și am văzut la un moment dat un Cane Corso mi-a apărut pe un site din Franța, cred, și era un adult de vânzare. Păi și mi-a plăcut, deci era negru, erau așa cum câinele care îmi doream un câine negru, cupat. Și l-am văzut pe ăsta și zic, dar n-aveam cum, erau foarte scump atunci, extrem de scump, nu erau posibilități. Plus n-aveam noi bani. Că... Nu. Dar mi-a rămas în cap așa, știi. Și la un moment dat, trebuie să zic asta, era revista de pe vremuri în România, cum se numea? Câinele meu. Băi, și acolo a apărut o poză cu 3 câini negri pe care a adus domnul Toroc. Că trebuie să spunem, până la urmă, să recunoaștem. Da, de la White Paloma. Da, White Paloma, că domnul Toroc, el ne-a pus Cane Corso o mână la toți. Eu am început cu o femelă de la el, am adunat de la toți prietenii, de la ce mai am adunat eu, de la maică mea, de 50 de mări, nu știu ce dracu erau pe atunci. Și m-am dus și mi-am luat femela asta de la el și așa a început nebunia. Și cu femela asta am fost primul din țară care a făcut o montă în Italia. Și aici e o poveste funny. Femela era ok, dar era așa grozav. Și țin minte când am trimis-o în Italia la montă, am trimis-o, pe vremea aia era greu, nu era așa logistică ca acum. Și am trimis-o cu un atlasib. Am vorbit cu șoferul, mi-a dus-o acolo și italianul era Mariano de Chico și avea cum sunt italienii glumeți așa, îmi spune, măi, a ajuns un câine aici așa, dar nu știu sigur dacă e Cane Corso. Și prima oară, dai seama, n-am gustat gluma chiar așa mult așa, știi, dar zic, da, aia este, du-te și ia-o, știi, trebuia să facă montă cu Arex și el atunci, la vremea respectivă, avea triplu campion mondial în curte. Arex era un câine care n-avea niciun titlu. Până la aici, am mai discutat, vine și instinctul și flair-ul și diferența. Mi-a zis, fă montă cu triplu campion mondial, că îți dă bine și la faimă și la... Zic, nu, că nu se potrivește, nu arăta grozav, acum era puțin mai hipertip, câinele Maron Hares era mai spre bun masiv așa, dar eram la început cât puteam să înțeleg. Eu zic, nu, fă montă așa cum am stabilit. Deci un câine necunoscut. Total necunoscut. În loc să alegi la vremea respectivă nu era nimeni, aveam de ales între triplu campion mondial, care toată lumea monta cu el, și aveam un câine no-name la vremea respectivă, care cred că avea 12 sau 13 luni. Deci un câine tânăr. Tânăr, știi. Dar am avut chestia aceea,
montez cu ăla. Și oricum a fost ca și prins, că știi cum e, că de multe ori nu era progesteron, nu era, trimiteam așa empiric după zi, după... La ziua 12, a 13, da, exact, ceea ce acum n-ai avea monte cu... Da. Nu exista așa ceva. Și am avut noroc, ții minte că mi-a zis că nu prea sângerează cățeaua, că nu prea are sânge. Zic, aoleu, am trimis-o aiurea. Și îți dai seama și că n-a fost pentru vremea respectivă prea... Da. Adică a fost destul de scump. Știu. Și drumul și plata, știi? Da. No, m-a ajutat boss de sus, ca așa îi zic, și s-au născut pui. Și de acolo s-a născut o femelă, Ania. De acolo a pornit, de fapt. Da, de acolo a pornit. Și Ania se regăsește în... Nu există pedigree în care să nu existe de 2, 3, 4, 5 ori în spate, 5, 6, 7 generații deja. Femeluța s-a dus de mult și ea a fost fundația. Toată lumea vorbește de masculi. Nu, fundația mea a fost o femelă. Linia mea, că deja pot să vorbesc de linie după 18 ani, 19 ani de muncă, fundația va rămâne această femelă obținută din Montacoare și femela de la domnul Toroc de la White Paloma. Că e bine să fii recunoscător, să fim recunoscători. Majoritatea nu sunt, dar... Nu, să știm de unde am început cu toții. Domnul Toroc ne-a pus cane corso în mână la toți. Da, super. Denis, ai menționat că ai intrat în lumea cane corso de 18 ani, ceea ce îi totuși o viață de om, aș putea spune. Cum vezi evoluția rasei? A evoluat în bine, a evoluat în rău? Și aici întrebarea merge în două direcții. Evoluția rasei în ce înseamnă breeding-ul tău și evoluția rasei în general, în România, în Europa, în lume. Ce crezi, e mai bine, e mai rău? Ce-i bine, ce-i rău? Aici răspunsul este puțin mai elaborat, ca să zic așa, pentru că avem timp. Da, pentru că la nivel, vorbim de exemplarele de afară, vorbim la general, nu de cei din canița mea acum, rasa a mers, să zicem, ca o electrocardiogramă. Sus, jos și la un moment dat toată lumea, nu știu de ce, aveau tendința de a crește, nu hipertip, pentru că hipertipul face parte din rasă, ci în alt tip. De exemplu, se duceau în boxer type, se duceau în bull mastiff, adică începeau, nu doar că faptul că botul e scurt, pentru că standardul spune acolo, botul trebuie să fie o treime, 34%, pe acolo e o treime. Asta e idealul, că poate să fie puțin mai lung, puțin mai scurt, că nimic nu este exact acolo, dar o duceau în extrem și nu asta era problema. Problema era că duceau linia botului, a nasului, o duceau mult în spate, cu o mandibulă foarte, foarte curbă, foarte evidentă, deja te ducea cu gândul la cu totul altă rasă. Și erau înnebuniți de chestia asta. Totul a început din Italia, aș spune, la început, dar a fost dusă la nivel de artă, și asta cu ghilimelele de rigoare, de Rusia. Deci în est. Da, cu ajutorul all-arounderilor. Tot timpul au fost atrași și ca omul de exagerări, de extremități. Și atunci noi care încercam să ținem raportul de mijloc, că practic Canicos e o rasă cu angulații moderate, o talie moderată, kilograme, adică nimic nu este extrem în rasa asta. Ei o duceau în partea cealaltă. Și erau niște campionate și mondiale și europene câștigate de niște câini cu o cană nazală așa de scurtă, cu cute pe ea, cu un salt frontal bombat, așa. Mă uitam așa. Și după aia locul 3-4 erau niște câini absolut cane corso bun, corect. Adică nu era nicio direcție acolo, adică și nu eram foarte contrariat. De exemplu, cred că mi-au luat vreo 5-6 ani până să înțeleg rasa. Și până atunci mai tăceam din gură. și cum era, învățam și jocul mic de glezne. Dar acum, în ziua de astăzi, crescătorii pe 2 cuiburi, ăștia noi vorbesc, le știu pe toate. Din pe al 2-lea cuib. Păi da, crescătorii ești abia când ai un cuib, că până atunci ești doar proprietar de câine, asta e clar. Da, fiecare cuib îți aduce experiență. Da, în teorie, un cuib te face crescător. Da. Dar nu te face expert. Da. Adică trebuie să treacă niște ani peste tine. Și acum, în ziua de astăzi, parcă crescătorii
nu mai au chestia de a aștepta puțin să vadă. Ei au impresia că dacă le ieși un cuib de succes, ceea ce e foarte posibil, ăla este gata, nu mai contează așa. Știu persoane care îmi scriau și mă întrebau, îmi cereau sfaturi, eu le dădeam sfaturi și îmi spuneau, scuze, și mă întrebau și le spuneam. Și spuneam, vezi că simți că iau apărătură, te rog frumos, fă un serviciu, trage-mă de mânecă. Atenționează-mă, da? Da. Și acum? Dacă îi atenționezi, se supără, așa-i? Ca să nu zic că multe din postările lor, dacă te uiți la structura postărilor și ce opinii despre rasă, așa, sunt ce le spuneam eu în privat. Adică nu mai au și au chestia asta, iar pentru crescători, cei noi, își iubesc câinele personal mai mult decât rasa. Iar eu am zis că în momentul când devenim crescători, noi nu mai suntem proprietari. Noi avem o datorie, noi avem o sarcină față de rasă, să o păstrăm așa cum este ea. Tipică, în primul rând. Exact. Pentru că poți să ai în câine, am discutat mai devreme, poți să ai în câine cu o construcție fenomenală, perfect. Dacă nu are cap, nu are tipicitate, nu are expresie de rasă, e doar un câine frumos, nu aparține de nicio rasă. Da. Și își iubesc, că asta e foarte important și tot timpul am repetat chestia asta și cu alte ocazii, e foarte important noi ca și crescători să iubim rasa mai mult decât câinele personal. Sunt ceilalți proprietari care iau câini de la noi, ăia își iubesc câinele lor, e normal. E câinele lor de canapea. Sau doi, nu contează să-și iubească, dar noi ca și crescători, eu zic că avem o sarcină importantă. Să iubim mai mult rasa decât Să iubim mai mult rasa și să păstrăm ceea ce ne-au lăsat niște oameni care au muncit zeci de ani de zile să salveze o rasă. Și nu mă refer aici doar la canecos, mă refer în general la chinologie. Pentru că la toate rasele s-au muncit. Da. S-a muncit și s-a încercat să dea o tipicitate. Nu venim noi acum în 2020-2021 că noi avem și asta îmi place mie și asta cresc eu. Da, corect. Nu mi se pare. Și per total ce zici, mai bine sau mai rău? Sincer, în 18 ani, cum vezi tu lucrurile? Că ai experiența să spui. Acum ce aș spune și s-ar interpreta greșit, părerea mea că nu e bine. Nu e bine. Nu e bine. Suntem o mână de crescători și eu sunt permis să zic că sunt și eu în rând, care încercăm să menținem ce a fost lăsat în standardul ăla. Nu reușim tot timpul. Unii câini de la noi se duc pe arătură. Unul se scurtează, unul se lungește, unul nu face angulație, dar important este că noi ce ținem pentru reproducție este acolo în standardul ăsta. Că perfect n-are nimeni. Asta e clar, dar nu există câinele perfect. Exact, dar în momentul când tu te duci către altă rasă, când eu îmi văd un câine și îl văd că mi-aduce aminte de Bullmastiff, în clipa aia mă îndepărtez de el. În clipa aia mă îndepărtez de el. Și acum, apropo de chestia cu ținutul, că mă întrebai cu care e situația actuală. Până acum era cu scurtul, că de-aia a început să plădăria cu câinii scurți înboxerați, cu mandibule întoarse, cu nări închise, adică zici că era un francez supradimensionat. Mă gândesc ca necrosul să aibă niște nări mari desfăcute așa. Și acum au dat un latura cealaltă. Bot prea lung. Bot prea lung, adică mă uit acum, la un moment dat, mă uitam într-un ring acolo, chiar un club show. Ok, câinele mergea, extraordinar, frumos, prezență. Da, dar în ringul alăturat de presa, te rog. Știu că nu, dar asta este și o daună la rasa voastră chiar e o problemă, pentru că, nu știu, nu m-am dus acum la cluburi, dar mai am văzut la mondiale, de exemplu, într-un ring, nu știu, 20 de câini, că aveți, la noi aici. Aveți numere mari și vedeam câini total diferiți, adică nu erau toți la fel. Bine, asta se întâmplă la multe rase, dar parcă la canecor un pic mai mult decât la un moment dat aveai 4 locuri, 4 rase, așa le ziceam eu. Da, foarte. Și foarte cel mai bun era 4. Tot timpul ziceam, uite mă, 4 clasări, 4 rase și al 4-lea cel mai bun. Da, din păcate uneori e așa, dar există și arbitrii specialiști care știu să aleagă și am văzut. Da, foarte puțin. Acum e și arbitru și am văzut că încerci să păstrezi. Încerc, dar uite că lumea totul, ești prea drastic, ești prea dur, dar până la urmă
faci Apropo, cum e ca arbitru? Cum e de pe partea cealaltă? Mult mai greu. E mai greu? Mai greu. Mai greu. Și sincer să fiu, nu e neapărat că îmi place așa mult. Mai mult o fac dintr-un sentiment de datorie față de rasă, pentru că eu consider că rasa asta mi-a dat destul de multe lucruri. Și cred că am o datorie să o apăr așa cât pot eu. Că și cum e, fiecare om când vine pe pământ are câte o chestie a lui așa care trebuie să o facă. Oricum o să lași ceva pentru generațiile următoare, pentru că numele tău de Canisa e prezent în, eu zic că la nivel european, în foarte, foarte, foarte multe pedigreuri. Poate și la nivel mondial, acum nu știu situația, dar la nivel european cu siguranță. E cam peste tot așa, adică n-are să facem acum falsă modestie, că nu-mi Da, place clar, falsa modestie. clar. Da, există, iar în România, cred că 90% au cel puțin un Vale de Liorsi în pedigrie. Eu cred că toți. Aproape. Anul ăsta toți. Anul ăsta toți. Am înțeles. Dar chiar și ea care mă înjură au de mai multe ori. Din păcate există și hater, n-ai cum altfel. Dacă n-aveai hater, înseamnă că n-ai făcut nimic. N-ai făcut nimic fără ea, n-am nimic cu ei. Da, dar fac parte din viața noastră. Chiar și ei au de la mine de mai multe ori. Păi, asta e cel mai comic, când ai un hater care în spate are numai breeding-ul tău, dar nu te suportă pe tine. Ăla care mă jură cel mai tare are grup. Are grup de Vale de Liorsi în spate așa. Ce să faci? Asta eu n-am nicio problemă cu asta. Asta e, n-avem ce face. Nu, deci chiar nicio problemă cu asta. Și pentru mine e comic, am văzut asta la mai multe rase, e comic, dar trebuie să trăim cu situația pe care o avem. Nu am nicio problemă cu asta. Poți să-mi zici, nu știu, 2, 3, 4, câți vrei tu, câini din rasă prima oară, pe care tu îi vezi ca cei mai importanți, ca și, nu știu, cum ar fi câinii pe care au format rasa și care au avut cel mai mare impact. Nu numai în breeding-ul tău, așa în breeding-ul rasei la nivel mondial. Nu, să vorbesc de alți câini acum. Cu toate că eu nu prea i-am folosit și nu prea sunt prezenți în pedigriul meu, există niște exemplare care la nivel mondial au format o imagine a rasei. Doi mi-au plăcut, dintre care unul foarte mult, chiar a fost multă vreme în cap, așa, știi, idealul meu așa în cap. Unul care a montat mai mult decât ceilalți doi, mai mult decât trebuie, odată l-am folosit printr-un fiu de-a lui și nu l-am mai folosit. Nu mi-a plăcut, ăsta e adevărul. Primii doi sunt Iurac del Dirium, l-am văzut live și chiar am încercat să fac o montă cu el și am făcut o montă, dar probleme de herpes virus, asta e treabă de 16 ani aproape și nu mi-a ieșit, adică mi-au murit puii la naștere, dar tot timpul mi-a plăcut reproducția lui, adică am văzut cel puțin 2 femele din el care pe cap expres mi-a plăcut cel mai mult din el. Erau Apolonia de Redi Roma și Sorsa de cuib repetare cu Baronesa. Au ajuns în Rusia, nu au reproducțiile foarte mult mai departe, nu sunt, dar fenotipic acolo mi-era mintea tot timpul, încerc acolo să mă duc. Nu știu dacă și reușesc, dar acolo mă duc ca și expresie. Al doilea a fost Byron, care a fost intens folosit în Italia și e prezent în toate pedigriile. Și la tine? Foarte puțin. Foarte puțin, da. Iar tot Byron del Dirium, ca să fie ok. Și al treilea, care cred că a dus niște lucruri bune, dar mai multe rele, Conan de Idaoni. Mie nu mi-a plăcut. Și cred că a făcut de 2-3 ori mai multe monte decât celălalt doi la un loc. Și a dus niște chestii care nu... De ce crezi că a montat mai mult? Exact ce ți-am spus mai devreme cu arbitrii, atragi de spectacol, când dădea câini mai scurți în bot, dădea ochiul la negru și eu nu cred că un canecos ar trebui să aibă ochiul la negru așa. La un moment dat zici că mă uitam, era serialul ăla cu zombie, cu vampiri și mă uitam un gol așa în el. Și la Supernatural. Da, ceva de genul și mă uitam tot timpul, mă uitam așa, venea unul care îl transformau și se făcea ochiul negru și ăsta e pui din Conan. Am înțeles. Și
A dus la probleme de top line, câini mai lați, fără eleganță, dar am văzut și câini buni din el. Păi la cât am montat acum Am văzut și câțiva câini buni din el, că nu are restul acum, dar, repet, extrem de mulți pui din el. Și țin minte că am fost în Italia și mi-a spus crescătoarea de atunci de la Delielmi, Patricia Colosimo, și eu nu înțelegeam atunci că de-aia te duci în Italia, de-aia faci ucenicie, de-aia am făcut 10.000 de drumuri și dormeam în mașină, nu la hotel, că nu erau bani de hotel pe vremea aia și de să zic când ăștia acum toți dorm în hotel, frumos în puf, postează pe Facebook și atunci dormeam într-un formondeu în spate de mătoria cu junghiuri așa. Și aici așa. Și mai și stăteai câteva zile să prinzi să vorbești mai mult cu crescătorul respectiv, să poți să mai furi informații. Eu nu știam italiană. Deci tu ai învățat datorită... Da, datorită rasei acolo, fac și mă uitam la Canale 1, la Ambra. Și a zis atunci Patricia, acum nu înțelegeți, dar să vedeți ce efect devastator va avea asupra rasei câinele ăsta, de Kona, spune. Dar nu înțelegeam, că atunci și eu eram atras. De-aia țin că mi-au trebuit niște ani ca să înțeleg exact ce înseamnă rasa asta. Și uite că a avut dreptate. A avut dreptate. Dar câinele a avut niște rezultate? Nu, era campion în Italia și atâta, nimic. Bă, era ceva diferit. Am cum a fost cu Keno. Citisem la un moment dat un articol că în Porto, când a ieșit campion mondial, cred că a treia oară Keno, spunea, era un arbitru, era un articol la noi în revistă, nu știu, arbitru, nu știu, Ioana Iremia, nu mai știu exact. Eu zic că nu înțelege cum e posibil că câinele care a câștigat e total diferit față de toți ceilalți. Atunci mi-am dat seama, venise cu ceva... Uite-l. Gata, S-a văzut în geam. Și spunea atunci că nu înțeleg ce venise cu ceva nou, era un pot scurt, spectaculos, îndesat așa, dar Canecosul e elegant, nu are voie să fie așa, nici scurt și nici așa, să zicem, bulky, așa, știi? Trebuie eleganță, o musculatură lungă, o mișcare elastică. Degeaba îi spunem o mișcare de felină la ușor apăsată, nu mișcarea tipică de, le zic acum la ăștia, mișcă în ring și all around sunt nebuni, ci mișcare frumoasă, cu mișcă aia îmi place la foc exterior, nu la Canecorso. Nu la asta. Clar. Și din breeding-ul tău? Poate să fie, acum nu știu, poate Ani ai unul dintre Nu am nicio problemă să zic. 3 câini care îi vezi tu cei mai buni și care au format ce înseamnă cred că o să zic 4, că n-am cum 4, 5 dacă trebuie, câini care au format, care au influențat cel și mai zic mult și de ce și tău. cum. Ania clar e în spate la toți următorii 3. Și chiar prezentă, nu odată că este ea acolo, e prezentă prin line breeding-uri acolo în spate. Și tot ce am mi se datorează fetiței de noi îi ziceam tot timpul prințesa și la sfârșit s-a transformat, era regina, îi spunea regina, era singura care avea voie să se plimbe prin curte, la liber, oriunde, n-avea nicio restricție, era șefa. Nu, era șefa la tot și nimeni n-avea voie să supere pe Ani. Deci, aș putea zic că ea a fost câinele meu de suflet, da. După care a venit nepoata ei, Ninet, care practic a fost prima campioană mondială, de fapt să spun dublă campioană mondială, că în 2009 a fost campioană mondială de juniori și în 2011 campioană mondială la adus, la Paris. Super. Și zic eu că nu e un rezultat de acolo, a fost primul pentru România, era în a treia generație de Vale de Iorsi la momentul respectiv și din păcate n-a avut multe cuiburi, a avut 2 cuiburi, a avut 2 pui și nu mi-a plăcut rezultatul, n-am nimerit montaia, să zic așa, dar în primul cuib l-am făcut cu un mascul din Italia adus franceze, tot așa, la momentul la care am luat era un no-name. Dar de asta zic, lumea nu trebuie să alege după titluri, câinele cel mai important. Și mi-a dat un cuib în care, de-aia am menționat, nu da datorită titlurilor, că sunt importante. Sunt importante, clar. Că nu cred că e la îndemâna oricui și zic sincer că m-am apucat de crescut, nu știu de ce, dar aveam în cap chestia asta. Dacă am fost și sportiv de performanță, încă am fost așa competitiv și sunt în continuare. Toți ne dorim să câștigăm. Da. Și mi-a rămas spiritul ăla, așa, știi? Și eu când am plecat la drum, eu nici nu știu dacă aveam Canecorso și eu scriam pe foițe acolo tot timpul CH mondial, CH mondial.
Da, dar ai reușit. Da, Bravo, nu mă gândeam, bravo. efect doar scriam așa, că nebun, așa, de mă trezeam că eram la cursuri la facultate și scriam acolo CH mondial într-un colț acolo. Dar nu înțelegem, acum, când mă uit înapoi îmi dau seama, știi, care a fost, am cerut chestia asta oarecum, știi? Ți-ai dorit foarte tare. Da. Și mi-a ieșit în cuibul ăla, cu franceze, care am luat de la Paul Lorenzulo, mi-a ieșit Jamal, un mascul care a fost în hipertip. Că de-aia ți-am zis că hipertipul face parte din rasă, boxer type-ul nu face parte din rasă. Și la Papi, a luat Best in Show la Timișoara aici, din 3 expoziții, a luat 3 Best in Show Papi. Bă, dar l-am simțit că nu e de show. Începuse să se scurteze, zic, să se încarce, poate. Da, și ăsta nu mai calc în show. Și nu l-am mai dus în show. Și am, în schimb, asta nu să zic, a reprodus câinele fantastic. Deci România e plină de Jamal și în Europa e Jamal destul. După care Jasmine, care am dat-o lui Nicola Mile, care era un colaborator foarte strâns al lui Antico Cerberus, canisa care a recuperat practic rasa și e menționată în toate scrierile ca fiind Antico Cerberus. Pentru mine a fost o onoare că au vrut să ia femeia asta. Femeie fantastică, frumoasă. Pot să zic puțin că pare rău. Pare rău că ai dat. Dar oricum a ajuns bine, a reprodus, e prezentă acum prin puii ei. Și după care a fost Johnny, care a fost primul câine născut în România care a ajuns campion America. Și înainte de asta l-am dus la Raduno Delano, campionatul național al Italiei. Și la vremea respectivă a fost unul din puținii câini din Est și singurul câine din România, care încă este simt după atâția ani de zile, care a câștigat Raduno Delano la junior, la masculi. Deci e singurul. Deci pentru mine ăsta e un titlu major, să te duci la ei, la ei acasă, știind că sunt cu ai lor și să reușești să iei acolo, să-i bați acasă, da, cum ar veni, da. A fost junior mascul, dar au fost vreo 20 ceva în clasă. 20 Super. ceva au fost în clasă, poate chiar mai mulți au fost atunci. Ăla a fost ceva deosebit acolo. Și cum e, țara mamă, da. De-aia am menționat-o pe Nine. După care a venit Hanu, care, toată lumea e nebunită după Hanu, la nivel mondial toată lumea știe pe Hanu și mi-a dat poate 2 din cei mai buni, unul cu siguranță, unul care va intra în istoria, este în istoria rasei deja. Mi-a dat pe Dial, din care nu-i spunem Bebe, și pe Lago, 2 masculi care au câștigat și au și reprodus cu rezultate și la mondiale. Lago are un pui care vicecampion mondial la Amsterdam, iar Lago a ajuns până la urmă în Brazilia și a fost, cred că dacă nu mă înșel, primul cane corso care a luat un best in show într-un concurs major în Brazilia. Bravo. Și acum să revenim la Bebe, la Dialdin, că el e fiu de Hanu și tot așa are în spate și pe Ania și pe și mândria mea vine la Bebe, o să ajungi la titlul lui, faptul că e născut din 2 câini născuți în România, care vin din niște bunici născuți în România. Deci pedigreul ăla e 90% născut în România. Și vreau să zic că, asta vreau să zic că n-a fost nevoie să te duci la mama naibii. Da. Înțelegi ce vreau să zic? Bun, ai creat ceva, Da, ai lucrat. Am lucrat și am avut răbdare. Nu am făcut într-un an, în 2 ani, adică au trecut niște ani. Și Bebe, de ce l-am lăsat la urmă să zicem pe Bebe, că din ce știu eu e singurul câine care campionat mondial în Italia și Raduno Delano sau clubul cum ar veni înainte, tot în Italia, sâmbătă cu duminică, ceva de genul ăsta. Sâmbătă în vreo 60-70 de junior masculi, plus cred că încă vreo 60-70 de femele în ziua aia, la Raduno, la Milano, campion mondial și best junior. Adică maxim. Mai mult de atâta, ce vrei să... Și o zic cu mândrie și zic așa pentru că chiar sunt mândru de rezultatul câinelui. Și ții minte că am luat clubul. Nu mai văd eu și a doua zi la mondiale, adică mă gândeam că e too much așa, știi? Și m-am dus puțin așa, mai spășit, mai doi, dar mulțumit cu ce am nimerit acolo pentru că erau. Seama la mondiale câinii mai mulți, 100 și ceva de junior cu, cred că vreo 100 și ceva de femele, cam așa cred că erau. Da, la voi e nebunie. Da, erau la Milano, îți dai seama, atunci cred că au fost în jur de 450 spre 500 de câini înscriși. Am huge.
Și de asta zic că... Și tot timpul juniorii sunt cei mai mulți, asta am văzut, e clar, da. juniorii sunt cei mai mulți, aia e cea mai grea clasă. E clar, fără discuție, juniorii cei mai mulți și după aia vezi la adulți că nu mai sunt. Da. Se triază, știi? Și a doua zi, am intrat așa eu mai sfârșit așa și nu venea să cred când nici îmi dăduse titlul și eu încă mai alergam ceva de genul, încă nu pușcam că l-am dăduse titlul acolo. A doua zi am luat campion mondial de junior și la fel am luat și B junior. Super. Nu știu de vreun alt junior care să fi luat ambele titluri consecutiv așa. Și după aia 2 luni, 3 luni mai târziu erau Oslo europenele. Și de aia zic că cred că titlul european care l-am luat la Oslo e mai important pentru că el nu avea decât 15-16 luni. Sau cam și a luat BOBU la 15-16 luni? Nu, am luat Bossul la Oslo, dar am luat Best Male și acolo era campionul mondial de la Milano, de la adulți, care a terminat undeva pe 5. Era campionul mondial de junior care a ieșit la Paris odată cu Nini. Și viitorul campion european. Grey, adică a fost mai puțin, dar a fost King Grey. Acum nu știe lumea că n-au menționat lumea, știi? Că au fost acolo. Au fost pe mochetă cu mine și câinele de-abia intrase în intermediar. El practic și-a luat campion european Best Male din intermediar. Și nu știu câți au fost din intermediar. Prea puțin. Nu prea puțin. Și care le-au legat, adică cum a ieșit din juniorat, a trecut în adulți și acolo și-a împușcat titlul și după aia, asta a fost în 2015, tot ce s-a întâmplat în 2015, el înainte să aibă 2 ani de zile, deci era campion mondial de club de junior plus campion european absolut la fantastic. Adulți. Și în 2016 ne-am dus la Moscova și acolo a ieșit și campion mondial de club. Deci câinele a rupt. Dar mai important de atâta este reproducția lui, pentru că mulți au ajuns campion mondial și după aia cu reproducția au lăsat-o. Femeia din el, născută în Serbia, a câștigat 2000, înainte de pandemie, 2019 a câștigat la Dunăre de Lanu în Italia, adică unde e greu. Unde e greu. La ei acasă e greu situația. Și tot timpul scrisese un prieten acolo la un moment dat că și celor care au câștigat la Radunul de la anul le-a băgat imnul național, știi? Și scria acolo, sunt foarte mândru că mi-au cântat imnul național acolo, al Serbiei acolo. Da, cu ajutorul unui român. Nu poți să nu zici chestia asta. Eu sunt foarte chestia asta cu România, că toată lumea trage spre altceva, și tot ce se întâmplă în România e prost. Nu e adevărat în România și nu numai vorbim de multe lucruri bune. Foarte multe lucruri bune și e corect să spui, chiar că dacă noi reprezentăm un sector foarte mic din societatea asta, știi, procent foarte mic așa, noi crescători și nici nu suntem văzuți așa bine, știi, mamă ce face, știi, dar se întâmplă lucruri bune și e bine să le menționăm, știi? Da, există români serioși care își fac bine treaba, nu numai în domeniul nostru, în toate domeniile. Tocmai de aia zic că și e corect față de noi, să menționez chestia asta. Și iar altă femeie, tot din masculul ăsta, născută în Ucraina de data asta, deci nu la mine, campioană mondială la Amsterdam. Practic la Amsterdam, dacă nu înșel, am avut campioana mondială din Bebe, vicecampionul mondial din Lago și câștigătoare de clasă la mondial în anul la tot femeile din Bebe la Amsterdam. Deci are și reprodus foarte bine. A reprodus foarte, foarte, foarte bine. Că tot am vorbit acum despre câini și rezultate, spune-mi totuși care au fost 5 cele mai importante, cele mai remarcabile rezultate din cariera ta ca și crescător. Remarcabile? O să le iau puțin și remarcabil și puțin care m-au atins pe mine mai mult așa. Primul a fost primul titlu mondial. Pentru că era ceva la care eu visam, dar nu mă gândeam vreodată, că erau oameni care au crescut în rasa asta 20-30 de ani și n-au reușit. Și efectiv nu mă așteptam. Am fost la Bratislava, țin minte că în ce an? 2009, eram cu Nini. Și știam eu că e frumoasă așa, dar
n-aveam înțelegerea asta de acum și mă gândeam la campionatul mondial acolo. Din ăștia grei. E grei, eu din România. Nu mă știe nimeni, la vremea aia nu te știa lumea. Mă știa, dar nu așa, știi? Și oricum știi cum e la campionatul mondial, nu e de acolo. Și mă refer... Da, știu. Știi, nu e. Și eram așa, ca un fel de copilul ploi, așa ca să zic așa. Eram cu un prieten foarte bun care... cu Edi Sichim, că el mi-a și prezentat, eu zic, băi, eu nu pot să prezint. Edi s-a prezentat-o, Edi mi-a prezentat primul titlu mondial, ăsta e adevărul, grasul știe. Și de ce zic așa, că am și m-a prins cineva cu pozele, aveam momentul ăla când începusem, era poza așa făcută frame by frame, așa știi, și începusem de aici și eu terminasem undeva pe aici, așa era și mi-a trimis și tare frumos a fost, dar țin minte că nu o să fie frumos ce zic eu acum sper să mă ierte nevastă mea, așa știi, că m-am bucurat enorm că mi s-au născut copiii. Bă, dar când am văzut că face selecție acolo și mă pune cu Nini acolo în față, bă, m-a luat, deci o emoție, un tremurat, nu venea să cred, de jur. Deci nu am crezut că un om poate să aibă trăirile astea. Nu am crezut că un om poate să aibă trăirile astea. Și când a dat ăla... Nu-ți venea să crezi. Nu, jur, nu venea să crezi. Și acum când îmi zic, mi se face pielea găină. Și a venit grasul lângă mine, Edis. Bă, și ne-a pus amândoi. Și băi, eram destul de mare. Și eu mare, ăla. Băi, eram așa ca doi așa. Nu vorbeam unul cu altul. Nini lângă noi și plângeam înfundat. Deci grasul, care nici măcar nu era câinele lui, bă, stătea și făcea și zicea, îți vine să plângi? Mă întreba așa, știi, să nu se audă așa, știi? Ăla a fost cel mai tare. Ăla și acum mă emoționează când că era ceva ce nu te așteptai. Că după aia știi cum e, prins puțină coajă și în subconștient și curaj, și știi că poți, ai făcut odată deja. Poți, ai făcut-o, nu mai aceeași trăire. Deci ai o trăire. Primul titlu e ca niciodată. Și că după aia au venit iar la care m-am emoționat foarte tare a fost europeanul. Pentru că de care ți-am menționat mai devreme că venisem cu Bebe din junior, erau toți grei acolo, unul care toată viața și-a prezentat câinele și vrea să ia titlul la Oslo, că știam, și schimba handlerul atunci pentru expoziția aia, pentru prima oară când și-a schimbat handlerul. Și ai avut emoții, adică te vedeai fără șanse cum ar veni. Da, clar, că emoții am tot, eu am zis, în momentul când intru în ring fără emoții, eu nu mai intru în ring. Da, ai emoții la orice și la un ceea ce cu 300 de câini. Da, fără discuții. Eu când intru, de multe ori mă deranjează chestia asta, știi? Intru într-un... Nu-i zic amărât de ceea ce, că nu-i frumos față de organizatori, dar știi ce vreau să zic. Față de mondial nu poți să compari. Băi, eu tot intru cu emoții în burtă, așa, știi? Așa mi se face așa, știi? Deodată nu-mi place chestia asta, dar asta e, îi dăm înainte, e normal. Și când am câștigat, iar a fost ceva tare, pentru că era și, ți-am zis, actualul campionul mondial în titră, fostul campion, erau toți acolo la Oslo, chiar dacă, ți-am zis, nu. După care victoria din Italia. De la Raduno. Da, victoria, deci aia de la Raduno. Dar acolo nu... eram singur printre italieni așa și parcă n-am avut cu cine N-ai putut să te bucuri, da, aveai emoții și să te bucuri, da, nu, că n-am de astea, dar știi cum e, când ai o bucurie e frumos să o împarți cu cei apropiați. Da, cu cei apropiați și nu era nimeni așa care să se bucure cu adevărat așa, știi, de chestia asta, dar ții minte că alergam cu Johnny și când am mirosit eu că mă apropii de titlu, că nu ne pusese așa, știi cum e, 1, 2 și în spatele meu era, cred că un câine din Serbia, nu mai știu, din Serbia, nu. Ba da, știu, dar nu o să zic. Și am alergat acolo și Johnny era lui Roxana, lui prietena mea cea mai bună, că dai seama, dacă e prietena mea cea mai bună, dar nu o să țină altă rasă. Da, clar. O să țină care costă. Și acum zic că nu mai vrea altă rasă. Și la al treilea câine, Johnny a fost primul, săracul a murit anul trecut. Și în 2012 țin minte că alergam cu nebunul și ăla cum era alintat de Roxana, că crescut în pe canapea, pentru mine o rasă rustică, trebuie să crească rustic așa. Și ziceam,
hai tântălăule pentru Roxy, aleargă, dar nu, te jur, așa îi spuneam, hai de prostovete, aleargă să o bucurăm pe Roxy. Și când mi-a dat titlul acolo, italian, arbitru italian, o senzație deosebită acolo. Și sper, una din dorințele mele este să pot să câștig un BOB la Radună acolo, dar... Eu sunt sigur că o să-l câștigi. Nu știu ce să zic, dar vreau cu un câine de care, cum să zic eu, că tot timpul am vrut să câștig cu un câine, că eu puteam să câștig și cu Jamal, cel scurt de care... Dar nu vreau să câștig cu unul să-mi zică că, știi, că e hipertii, să găsească cusuri, nu. Vreau să câștig cu un câine la care foarte puțin, că oricum comentează. Oricum, pe nu există câinele perfect, e clar. Dar măcar să nu zică ceva de tip, băi, ăla nu era în tipul care a câștigat. Țin foarte mult la chestia asta, să câștig cu ceva ce am toată viața mea încercat să împărtășesc, știi, ideea mea, știi, despre care are legătură cu standardul foarte mult și vreau să câștig cu ceva ce am vorbit despre în toți anii ăștia, nu cu ceva ce prinde la arbitrii sau la masă, înțelegi? Clar. Vreau să câștig cu un cane corso. Înțelegi? Nu să aibă lumea dubii, bă, ce e ăla? Ce e ăla? E spre BM sau spre boxer acolo, știi? Nu vreau să existe dubii. Tipic, să fie un cane corso clar, când se uită cineva peste ring, acolo e ringul de cane corso. Exact. Țin foarte mult la chestia. Mai bine nu câștig decât să câștig cu unul de ăsta. Nu vreau să-mi fie rușine cu ce duc în lesă, că de-aia ți-am zis că sunt crescător, ca să protejez rasa asta, că de-aia am ales să fiu crescător. Da, clar. Proprietărea o las pentru ceilalți care vor. Eu sunt cel care le dau câini, eu sunt cel care trebuie să le dau cane corso. Da, așa e. Și totuși, ce sfaturi ai pentru crescătorii, nu știu, crescătorii care sunt la început de drum sau poate există crescători pe care îi vezi, că sunt sigur că sunt mulți, că merg în direcții greșite sau, nu știu, ai niște sfaturi? Da, și le-am dat și lor personal, dar nu că m-am dus eu. Deci eu niciodată nu m-am dus la cineva, vedeam câini care nu-mi plăceau, clar, fără discuție. Și acum văd o tonă de câini care nu-mi plac și mă duc în expoziții și câini care câștigă, câini cu deviație în gură care câștigă în fața mea, adică. Și au venit ei și m-au întrebat și tot timpul când mă întrebau încercam să le zic, uite asta aici, în mod mai elegant. Efectiv, când auzeau ceva, ei vreau să audă de la mine o aprobare. Wow, ăsta e super, asta e înainte. Da, exact. Nu interesa să audă părerea mea cu adevărat. Ei urmăreau să audă ceva de la mine ce cred ei. Nu ce vreau eu să le spun, să audă din gura mea exact cuvintele pe care le credeau ei că spun despre câine. Nu. Și m-au ignorat, efectiv. Adică am văzut unii chiar s-au supărat. E un crescător care efectiv, cred că printre puținii, care chiar el m-a întrebat și care chiar a ascultat. Bă, frate, nu știu ce o să facă el mai încolo, ca și crescător. Dar acum, deci am vorbit cu el foarte mult în ultima vreme și tot timpul avea întrebări și vedeam cum acele sfaturi care le primea de la mine, bă, se aplicau. Nu punea întrebarea să fie pusă, să primească informația fără să... Și de asta îl admir foarte mult, pentru că a avut puterea, la fel cum eu am avut puterea când eram la început să întreb pe alții. Și ca sfaturi ce le zic, bă, citiți standardul ăla. Nu odată. Până reușiți să-l vizualizați, pentru că la cei mai mulți se apucă de crescătorie fără să înțeleagă. Eu nu zic că sunt mamă cel mai bun teoretician. Nu, de obicei ne apucăm de o rasă, vedem o poză sau, nu știu, vezi un câine și de acolo te apuci. E clar că nu te apuci de la standard. Problema lor este că văd o poză, bă, și văd poza aia greșită. Da. Înțelegi? Și visul lor se formează pe poza greșită și e foarte greu să devieze. Și când le dai să citească standardul, ei doar din cuvinte nu reușesc să vizualizeze rasa. Deci au nevoie neapărat de un desen. Iar eu cred că cineva care cât de cât vrea să facă chinologie trebuie să citească cât de cât un standard și să-și poată să vizualizeze doar din cuvinte imaginea, nu să vină cu ajutător, știi? Și cred că asta e problema și sunt foarte căpoși. De modul că au câinele, l-au importat, pe o grămadă de bani,
bă, bun nebun, trebuie să-mi scot Bani. treaba cu el, știi? Da. Adică eu am importat o grămadă de câini și din America și din Italia și nu toți au fost, bă, dar care am considerat că nu mă ajută, Nu e folosit. nu i-am folosit. Adică au fost câini care nu erau grozavi, bă, dar am simțit că poate să mă ajute cu ceva. Bă, și am folosit. Bă, dar aia care am simțit, bă, nu e ok cu ăștia. Nu, frate, indiferent cât am dat pe ei, cât am cheltuit pe drum, că știi foarte bine că ai adus câini din America. Sau ai adus câini din Europa. Și dracu, mai mult decât câinele câteodată. Da. Nu, și i-am îndepărtat. Da. Multă lume nici nu știe, nu știu canițele de unde am importat. Cred. Adică n-a ieșit bine, nici nu i-am mâncat creierul la crescătorul ăla, pentru că e chestia asta, când îți iei un pui, bă, frate, e ca o investiție, e ca o investiție în bursă. Poate să crească sau poate să ducă la vale. Că dacă știa crescătorul ăla că puiul ăla iese el soto sigur the deal, nu ți-l dădea nimeni, că nici tu nu-l dădeai. Nu. Ce eu știu. Mi-a plăcut foarte mult când am vorbit la telefon și vreau să dezvolți puțin subiectul când mi-ai spus că tu le dai făina, nu le dai pâinea direct din cuptor. Cred că poți să dezvolți puțin subiectul, că e foarte important, că și eu ca și crescător și sunt sigur că mulți care ne ascultă acum au probleme, că îți scrie unul vreau campionul mondial, vreau un super campion. Ok, tu îi dai câinele cu potențial, dar mi-a plăcut foarte mult cum ai pus tu problema și sincer o să rămână în mintea mea și sunt sigur că o să dau exemplul ăsta pe viitor. Mă bucur. Da, știi, e o chestie care tot timpul zic în particular și le zic, de multe ori le mai zic și la... Bine, cui cred eu că are, poate să înțeleagă ce vreau să zic, știi? Deja după atâția ani și cu linia formată, deja când mă sună cineva, multă lume mă sună, dom'le, eu vreau următorul campion mondial, vreau un câine care să rupă nori, zic, crede-mă că și eu vreau să-ți dau câinele ăla, dar n-am de unde să știu, pentru că chiar și eu când mă opresc câte un pui pentru mine, toată lumea vine, dar tu cum ți l-ai oprit pe Xaver? Poate ai scris 10, poate ai oprit da, 10 și unul s-a făcut. Nu știi ce e în spatele lui Xaver, eu nu știu că am mai oprit un frate lui, că s-a adus pe cop, că la nu a ieșit nimic de el. La fel, la Bebe a fost singur care a supraviețuit din cuib, dar o grămadă de câini care în spate nimeni nu știe, pentru că eu opream 2-3 pui, bă, și câteodată nu mi se făcea niciunul. Adică pierdeau angulațiile astea și le-am zis la un moment dat, mă întrebau, la fel cum ziceai tu, cât costă o montă, cât costă puiul, dar ăla tasul e campion, ăla nu e campion, de ce costă la fel de mult? Și zic că tu nu cumperi practic un câine de la mine, tu cumperi de la mine linia mea o cumperi, tu cumperi munca mea de atâția ani de zile, nu cumperi un câine. Și pe urmă tot timpul mă gândeam așa cum îmi place mie, mai duc așa pe arătură, mai gândesc așa prea mult și zic, mă, oameni buni, voi trebuie să înțelegeți aici că voi când luați de la mine, nu trebuie să vă luați produsul la finit și nu trebuie gata ambalat, dar nu trebuie să-ți iei pâinea scoasă din cuptor. Pe aia ți-o faci tu singur. Pui mâna și muncești, cum am muncit eu. Eu ce pot să-ți dau? Îți dau ingrediente, îți dau făină, îți dau puțină sare. Nu știu, îți dau niște ulei de măsline, ce mai pui tu în pâinea Dar tu aia? trebuie să frământi, trebuie să știi cât o ții la cuptor. Cantitatea de apă în toate ingredientele ca să-ți iasă textura care trebuie și pâinea să crească cum trebuie, drojdea, cantitatea, ți-o pui tu. Da. După aia, tu știi cât ți-o bagi la cuptor, tu știi cât o ții de acolo la cuptor. Eu îți vând ingredientul, unul din ingrediente îți vând. Restul depinde de tine cum asamblezi. Da, ei nu înțeleg dacă își cumpără un câine, de ce, nu știu, tu ți-ai ținut fratele de cuib, care poate a fost mai prost, că se întâmplă uneori. Da, de multe ori. Și se face mult mai bun decât câinele pe care îl vinzi. Și se întreabă, mama, ți-ai dat seama sau ai știut ceva. Da, tot timpul ai impresia că îi minți, ai impresia că îi duci pe arătură, dar toată lumea suferă de chestia asta. Unii prea își exersează câinii prea mult, îi obosesc, îi termină și atunci nu se... De aici ajung la următoarea problemă cu care și-ai vrut să o atingem, dar asta după... și asta le zic revenind la întrebare, le zic la proprietar, voi nu luați câinele finit de la mine și de la nimeni, nici de la un alt crescător. Decât dacă cumperi un câine de 2 ani, ăla îi finit. Exact, tu îi cumperi linia lui ăla, când ești crescător cumperi un câine din linia, vezi ce se potrivește, practic tu cumperi un fel, eu așa le mai zic, tu cumperi Ikea. Mobila ți-o faci singur acasă. Da. Dacă n-ai sus bine piulița, scade dracu raftul ăla în cap. Exact. Și exact așa e, dar nu, cei mai mulți nu vor să muncească. Cei mai mulți nu vor să stea ani de zile. Vor direct, dacă se poate, să-i vinzi câinele pe pod, direct pe podium, așa întins, așa și cu titlul pus acolo. Nu sunt dispuși la muncă, ăsta e adevărul,
Și aici mai vreau să te întreb ceva care, nu știu, e o problemă pe care o văd în rasa mea, dar sunt sigur că în rasa voastră poate mai des întâlnită, când vor o anumită culoare. Adică nu-i mai interesează structura, nu-i mai interesează, nu știu, cât e de bun câinele, dar el vrea, nu știu, zic acum, cred că e cea mai căutată culoare, vrea Formentino. Aia e, Fromentino, ca să zicem corect, să nu se supere italienii până că e Fromentino. Da, așa. Nu știu, și noi avem problema asta, vor câinele roșu cu overline negru și nu mai contează cum arată, dar dacă îi arăți un câine gri, care nu e o, nu știu, o culoare problematică, dar e o culoare bună. Nu e absolut deloc problematică. Parcă nu le place câinele, știi? Și aici chiar, dacă tot am folosit la tine expresia aia cu pâinea, care o să-mi rămână în cap, am încă o altă expresie de la un crescător mare, care zicea la un moment dat că nu-ți cumperi un covor. Știi, la care te pui să alegi culoarea, adică nu ți un câine, trebuie să alegi structură, sunt multe alte lucruri. Și dacă vine și culoarea la sfârșit, e perfect. Ai altceva. Da. Dar îți probleme și cred că și noi ca și crescători uneori selectăm mult pe culoare și viitorii proprietari un pic nu toți crescătorii, dar există tendința de a alege un câine doar că e roșu, de a alege la voi doar că e Fromentino. Da. Uite, de exemplu, clar, Fromentino e problema la noi. După aia griu și culorile astea. În România, Serbia, chiar și la nivel. Băi, a ajuns o nebunie cu Formentino ăsta. Bă, mie îmi place de mor. Sunt frumos și mie îmi place. Dar problema, știi că eu vorbeam cu Laie, cu Nicolae Nedicu de aici, din Timișoara, și vorbeam și ziceam, deci nici nu vreau să aud ăștia de Formentino pe vremuri. Și vorbeam cu Laie, nouă ne plăcea de atunci. Și bă, Laie, zic, cum e mă să facem un Formentino ăla frumos, în 68-69, bă, puternic, elegant, așa. Bă, nici nu exista, nu prea era Formentino, că nu era la modă. Bă, și ne-am chinuit și nu ieșea și nu ieșea. Când la un moment dat încep ăștia cu Formentino din orice poziție, bă, băiatule. Câinele șchiop, capul de altă rasă, bă, și montau cu o femeie cu același defect, bă, n-avea nicio treabă, mă. Nu mai să obțină Formentino și nu ziceam, uite mă, Laie, mă. Ăștia montează dracu verde cu verde și le iese Formentino strâmb. Noi montăm aproape gri cu Formentino sau negru cu Formentino, că nu aveam doi părinți așa, știi? Nu ne ieșea un Formentino, bă, neam, nu ne ieșea, știi? Dacă e culoare, fiind mai deschisă, culoarea se pierde, știi? Se pierde. Da, tot timpul, ca asta vreau că vorbeam cu Laie și de niciodată culoarea înaintea tipicității și structurii. Capul și după aia, părerea mea așa merge. Da. Ok, nu-mi place un câine cu cap și fără construcție, că e ca dracu, nu se merge. Exact. Dar capul, structura și după aia culoarea. Păi uite, de exemplu, de atâția ani de zile de când îmi place mie Formentino, tu știi câți Formentino am reprodus eu? Foarte puțin, nu prea am văzut. Extrem de puțin. Pentru că nu mi ieșea tipicitatea, structura care o vreau eu. Deci, și unul din cei mai buni Formentini care au existat în ultimii ani de zile și tot cu reproducții la superlativ este Xavi Xaver. Da, l-am văzut pe el, îl știu din show-uri. Ăla a fost singurul mascul care eu l-am scos la iveală în toți anii ăștia. Bine, sunt sigur că ai avut mai mulți, dar cred că e singurul pe care l-ai ales. Da, exact. Asta zic, am puterea să renunț la câinele ăla. Îl donez, îl dau altcuiva, știi? Dar noi nu avem problema asta, la noi cei roșii sunt la fel de tipici. Nu tot timpul, dar zic că în general nu avem probleme pentru că Akita cred că foarte inițial bine, du-te în ring și vezi ce fel de Formentino, vezi, bă, n-au posterior, n-au top line, nu mișcă. Ok, unii câini nu mișcă că n-au atitudinea cea mai grozavă, care e o problemă a crescătorilor, pentru că nu avem noi cum să socializăm toți puii cum vrem noi, indiferent e foarte greu. Cât postează ei pe Facebook, că fac ei pe direct. Nu, frate, când te-au nimerit două cuiburi sau un cuib, nu ai cum să-i socializezi pe toți, da? Na, social media și politically correctul și astea ne omoară, știi foarte bine. Da. Și acum, că vorbeam în atâția ani de zile, un mascul și o femelă. Femela este fata lui Xavi, e o copie identică, îi scrie clonă. Eu în toți anii ăștia, în afară de ăștia doi, eu nu mi-aduc aminte să fie avut alt Formentino. Că mai zic ăștia de că tu crești tu pe culori. Arată-mi la mine în canisă în ultimii 10 ani doi Formentino care au mers pe mochetă și i-am promovat eu. Doi sunt care au mers pe mochetă, Xavi și fiică-sa. Da. În rest, nimic. Da. Pentru că nu au avut succes și de asta zic, terminați-vă, terminați-vă că distrugeți rasa. Faceți Formentino, că n-am nimic împotrivă. Fă numai Formentino, că nu mă deranjează. E o culoare foarte frumoasă, o culoare veche, o culoare veche a rasei.
Bă, dar fă-o cum trebuie, fă-o în forma care trebuie. Nu doar de dragul de a vinde, nu știu pe unde se mai vinde. Că... Cred că și prețul e mai mare cred, nu știu, Da, la clar, Formentino. clar. De exemplu, săracul tigratul, care tigratul este culoare de bază a rasei, bă, băiatul, nu mai bagă nimeni în seamă. Da, cred. Denis, mai vreau să întreb așa, ce părere ai despre conflictul ăsta? Bine, acum să nu-l generalizăm, dar există tot mai des conflictul ăsta dintre veterinari și crescători. Adică, nu știu, de multe ori veterinarul parcă încearcă să arunce toată vina pe crescător. Dacă el nu e capabil să rezolve o problemă, spune ai genetică, nu se poate rezolva. Un conflict pe care eu nu-l înțeleg. Și chiar am discutat cu tine că poate o să menționăm și, nu știu, când zic că trebuie eutanasiat câinele pentru o cauză minoră, nu știu dacă ți se pare normal. Suedia, pentru demode și pentru astea, când ăla se tratează cu un Nexgard simplu și în partea eutanasiază la cea mai mică problemă, dar cred că știm despre ce e vorba. În nordul Europei există asigurări. Nu le place să reună, dar mult prea simplu, chestii care se pot trata, înțelegi? Și prea repede, dar mă rog, hai să revenim la eu chestia asta cu un conflict pe care eu nu-l înțeleg, sincer să fiu, nu înțeleg de unde răutatea asta pe crescător, că nu noi, mie mi s-a întâmplat să fiu acuzat și de veterinari și de cei care se ocupă de maidanez, că din cauza noastră crescători sunt câini pe stradă și câți cane corsă, câți achita, câți câini de rasă ai văzut pe stradă? Cred că 2% dacă sunt pe stradă sau nici nu prea vezi. Și sunt cei mai mulți câini comunitari rămași de pe vremurile comuniste când au scos oamenii din case, le-au făcut apartamente și au rămas câini, ăia sunt de acolo. Nu înțeleg de unde răutatea asta, dar ce mă deranjează este că, clar, rasele mari au probleme și cu șoldul și cu coatele, da? Dar nu există niciun studiu științific, nu există nici măcar unul, poate să-mi arate mie un studiu științific care spune, domnule, 100%, că am mai fost și eu pe la câteva simpozioane, am mai ascultat și eu câțiva medii, am mai citit și eu ceva la viața mea și toată lumea spune că, toate studiile spun că nu e 100% genetic, că dacă era 100% genetic, o rezolvau SV-ul, nemții care fac de 60 de ani, fac radiografii la ciobâne german, n-au rezolvat-o. Clubul de setter din Norvegia chiar de curând chiar avea un articol al lui Câmprosopu că după 45 de ani de făcut monte numai pe HDA cu B, nu au dus nicio îmbunătățire, ba mai rău au pierdut fond genetic important, au renunțat la câini aiurea în tramvai. Ideea este că se duce un proprietar acolo, câinele are probleme, clar are probleme de șolduri. Ca să nu mai spunem că există 3 grade A, B, C acceptate, ei la B vor să-l opereze. Bă, ce mi se pare, și pe concret, nu o să dăm nume aici, că știm veterinarii care fac asta, este inadmisibil să-i zici unui proprietar cu B, hai și cu C-ul e acceptat, nu e ideal, dar e C. Și îi spui, nu, ai 100% genetic. Da, apropo de ce, în Italia îi întrebam, ce ai la câine? Ce? Dar ce e foarte bun, zic italienii, nu știu, și cred că ești de acord cu mine. Ce? E acceptat de FCI, A, B, C, nu știu ce, mai ales că nu știu ce vor de la rase mari și groase, vor șolduri de pointer, nici știu, de ăștia mici așa sau de brac, ok, iau cât mici, nu au aceeași greutate, nu e altceva. Dar asta cu 100% genetic, zic sincer, mă deranjează teribil pentru că nici măcar nu vor să semneze. Eu tot timpul le zic, Dumnezeu să-ți dea un diagnostic semnat de el în care că e 100% genetic. Nu au curaj să semneze pentru că știu că nu e adevărat. Clar, să nu dăm în latura cealaltă, există o componență genetică, fără îndoială. Studiile au variat între 20 și 40% genetic. Dar cel mai mult, adică nu cel mai mult, este un cumul de factori, ca să nu folosim ceva. Genetic, ce mănâncă, cum îl crești, cum îl antrenezi, pe ce suprafață îl ții, pentru că toată lumea spune că se întâmplă ca un pui de la tine luat are șolduri, nu are șolduri bune sau are coatele. El a crescut pe gresie și urcă la etajul 4 pe după aia se duce cu el în păduri, mai ales unde mai dau în nordul Europei, se duc cu el în pădure la 5-6 luni și dă drumul câte 2-3 ori în pădure pe teren accidentat, țopă el pe toate felurile pe acolo și până spune are șoldurile nașpa. Serios? Sau urcă scările, nu știu, eu asta am întâlnit cel mai des, deci ca problemă. Mi s-a întâmplat acum de curând, zic sincer, în care a luat câinii de la mine și l-am rugat frumos să nu stea câinele, să nu urce scări, efectiv. Și câinele cu șoldele distruse, zic, bă, cam nașpa, zic, da.
Și zic, unde a crescut? Și îmi trimite o filmare, cum merge și urca pe niște scări, dar scări de genul. Și zic, le-a urcat odată, poate, nici că nu, aici trăim noi. Și atunci ce pretenții mai... Și doctorul ce crezi că i-a zis? 100% genetic, crescătorii de vină să nu-și mai reproducă câinii, ceva de genul, nu știu. Câine care a reprodus grupa mare, și că reprodus câini care... Câine cu displazia exact, sau B, făcute, adică cu test făcute făcut. și care a reprodus câini. Pentru că orice câine dă și din când și probleme de astea. Dar asta cu 100% gen și pusă, de exemplu, era unul care nu știu ce problemă avea la păr. Da, e 100% genetic. Bă, dacă îi se dă unghia peste cap la câine, nu, e de la crescător. Nu înțeleg de ce lupta asta așa oarbă și așa dur împotriva crescătorului. Că nu noi facem probleme. Da, noi chiar încercăm să selectăm, adică că ne mai iese din când în când, da, nimeni nu are cum să nu e matematică, noi nu putem să facem 1 plus 1, 2. Cum pot eu să acord garanție unui câine, un pui care pleacă de la mine și cum zici tu, ăla e crescut pe gresie, pe scări, e ținut overweight, supraponderal. Îi dă, supraponderal, scuze. Îi dă mâncare, nu îi dă niciun pic de supliment, nu nimic. Eu am impresia că și-au un câine și poate să facă ce vrea cu el și ăla crește sănătos. Nu există așa ceva. Ia-ți un copil, vorbim de copilul și l-au pe Fimiu, are 14 ani acum, este numai oase tot, n-are pic de musculatură pe el. Vrei să pun eu pe el acum să-l duc să facă geno cu 50 în spate? Nu l-am nenorocit pe copil. Ba da. La fel și la ăștia, mai ales ăștia că sunt întinși pe orizontală. Apropo de chestia asta că e numai oase, nu ți se întâmplă să dai un câine și, nu știu, la 7 luni, că majoritatea arată rău, adică cel puțin câinii mei care au ajuns să fie faimoși sau cei mai frumoși dintre ei, mă gândesc că și ai tăi au avut o etapă din aia urâtă. Oribil. N-ai pățit să te sune să zică că i-ai dat un câine prost? N-am mai odată? De ce crezi că nu prea dau în România? N-am înțeles. De ce crezi că nu prea dau și asta în e o problemă, nu? Adică... Și ce? Și după ce rezolvă problema și câinele se face cum trebuie, nici măcar n-au bunul sens să zică, da, m-am greșit, scuze. Da, exact. Adică exact. știi, și asta zic, cei că de multe ori zic că, mamă, uite, crescătorul a avut scandal, i-a zis clientul ăla că i-a dat câine nașpa, că cu probleme, nu știu ce. Și care e problema? Că ăștia care pățesc vorbesc mult pe social media sunt gălăgioși. Pe când greșeala oarecum vine de la ceilalți care au luat-o, că procentual avem mult mai mulți câini sănătoși decât care am dat cu probleme, înțelegi? Da. Și ăia care au câini ochi, tac din gură, nu zic nimica. Da. Și atunci proporția aia dispare, știi, ăia mulți și care au câini mulțumiți la tine, că în niciun, poți spune un business, pasiune, cum vrei tu, că ești un mic mis acolo, nu rezistă 18-20 de ani dacă nu faci ce trebuie. Și de aia tot timpul zic că mai este un scandal, nu aplec urechile la care vrea să atragă atenția, că mulți își fac pe Facebook nume pe câte un scandal cu un crescător mare, da. E deja la modă chestia asta. Dar e vorba de veterinar, bă, nu înțeleg de ce trebuie să-l minți pe ăla așa, de ce trebuie să-i bagi în cap prostile astea, de ce nu spui adevărul, că da, este o componentă genetică, dar este, tu, unde ți-ai crescut câinele ăsta, ce îi dă să mănânce? Ce suplimente ai dat? Cum l-ai ținut mai gras, mai slab? Cum ai făcut? Te-ai dus la 5-6 luni cu el, l-ai pus să tragă cauciucul, te-ai dus cu el în pădure câte 2-3 ore să alergi ca nebunul? O singură greșeală e de ajuns ca să ne nenorocești ligamentul ăla acolo sau să spargi un cot. Da. O singură greșeală, nu trebuie mai mult. O plimbare, atâta. Ăia au oasele sensibile la vârsta aia. De ce trebuie să pui totul în cărca crescătorii? Adică nu înțeleg de ce lupta asta oarbă cu noi. Și nu o să înțeleg de ce niciodată, dar sunt foarte, foarte vehemenți. Da, adică trimit mesaje, spune crescătorului să nu mai reproducă acel câine. Bă, dar tu știi cine e câinele ăla? Tu știi ce a făcut? Tu știi că din 100 de pui ăla are 4-5 cu probleme? Da. Și 70-80 extraordinari. Exact. Și nu înțeleg de ce fac veterinarii chestia asta. Da. Și o iau pe și cum e, că clientul, tu îi spui clientului, domnule, uite, arăți niște studii, uite, nu există ceva 100% genetic pe lumea asta, nu există, sau, mă rog, în ceea ce ne privește, despre ceea ce discutăm, nu există 100% genetic. Cum să te creadă pe tine crescător când vine medicul veterinar
Care a studiat 7 ani sau alții 10 ani, că-s Și hai să fim serioși, că cei mai mulți veterinari care spun tâmpenia asta sunt veterinari de colțul străzii, care în afară de un vaccin să-l facă și o castrare, habar n-au să facă altceva. Asta e singurul adevăr. Da. Dar de multe ori auzi și de la ortopezi care știu despre ce-i treaba. Și eu știu ortoped celebru, cunoscut în România, care a apărut și a arătat de alt veterinar care înțelege, veterinar cu care lucrez. Mi-a dat și eu veterinar de cât și mi-a arătat și hai să arăt ceva, Denis, mi-a arătat o radiografie de un labrador. Și mi-a zis, ce părere ai de radiografia asta? Mă uit la radiografie, zic, înțeleg și eu ceva după radiografie, că na. Și zic, bă, mi-aș dori să aibă toți câinii mei radiografiile astea. L-a operat. Cum să-l opereze pe ăsta? Da, i-a scris displazic și l-a operat pe ambele șold, de luat, cred că 1000 ceva de euro pe șold. Da. Și acolo e tot răspunsul. Repet, nu toți veterinarii sunt așa, mai sunt și, dar de obicei veterinarii care nu sunt așa sunt și crescători sau au avut... sau înțeleg mai bine și latura asta pe care pentru că eu am văzut, cei mai mulți veterinari nu vor să studieze, nu vor să se perfecționeze, adică nu citesc, frate, că n-ai cum să spui așa ceva. Și iar altă chestie, dacă tot spui că e genetic, du-te la crescător, nu știu ce, de ce nu semnezi diagnosticul ăla de 100% genetic? De ce nu semnezi? Pentru că atunci știi foarte bine că te voi acționa și eu în instanță, probabil, și, sau la colegiul medic, nu știu cum se... Și îți voi cere să-mi aduci studiul ăla care spune că e 100% genetic. Da, și o să te chinui multă vreme să mi-l aduci pe studiul ăla. N-ai cum să aduci, că nimic nu e 100% genetic. Da, dar repet, să nu se ducă în latura cealaltă, lumea să creadă, există geneticul aici. Clar. Adică nu suntem nici noi absurzi. Dar nu poți să reproduci câini displazici. Nu poți să-mi pui mie totul pe cărcă. Da. Pentru modul cum crește un proprietar își crește puiul. Și mulți au tendința de a exagera, știi, să știi. De multe ori cu prea multă grijă faci mai mult rău, să știi. Da, cred că asta e o problemă. Dar prima chestie, mai ales cei care și-au pute, de exemplu, mai dai pe la crescători, rare se întâmplă să aibă probleme, că știu să și-l crească. Când dai la proprietar, atunci vin problemele. Și tu îi spui când pleacă de la tine, vezi, asta și asta și asta. Dar cine te ascultă? Da. Nu te ascultă nici dracu. Așa e. Și doar pe veterinar îl ascultă. Da. Consideră că veterinarul... Băi, avem nevoie de ei, nu mă înțelegi? Avem nevoie, ca cum avem nevoie de doctor, dar nici să abuzezi de poziția asta de forță. Ia o poziție de putere asupra noastră. Da. Înțelegi? Și nu e ok. Că tu știi că nu e 100% genetică, nu poți să fii chiar așa... Da. Nu poți să fii chiar așa nepriceput să nu știi. Bine, îi servește ceea ce își dorește, că el își dorește să aibă un vinovat, clientul, și da, îl operează. Și el are nevoie să arate cu degetul, cum merge totuși în societatea noastră. În momentul când a pus cu degetul pe cineva... Și când e 100% genetic și dacă nu iese operația, îi zice, mă, dar e genetic, înțelegi, eu fac, dar e genetic, cât pot să fac? Și dacă mi iese operația... Ai văzut? Și de asta zic că nu e ok, știi cum e, avem nevoie de doctor ca de aer. Clar, eu am un doctor, și de veterinar, și de veterinar și de doctor, avem nevoie de ei ca de aer. Adică doi. Și sunt persoane extraordinare, multe dintre ele, dar sunt câțiva care abuzează de poziția asta de putere și se cred Dumnezeu printre noi și și nu-i frumos față de noi. Da. Față de animale nu-i frumos. Nu-i frumos să operezi un animal care nu are nevoie să fie operat. Da, exact. Cred eu puțin în karmă, puțin în chestia asta. Așa-i. Și nu e ok. Da. Și Denis, mai vreau să te întreb, poate o ultimă întrebare, nu știu. Ce planuri ai de viitor? Ce vrei să faci în viitor? Și chinolog? Da. În general, așa vorbind? Da. Vreau să mă urmez am început de fapt, deja tu știi prea bine. Nebunia mea bine, Canecosul rămâne rasa mea de suflet și... dar tot timpul am avut o nebunie pentru stofulciții ăștia, pentru brachii cefalici ăștia care ne chinuie ăștia toți acum, cred că o să ne interzică să-i mai creștem, măcar să mă bucur cât mai pot, că oricum chinologia din ziua de astăzi s-a schimbat mult de când cu PETA. Deci când aude PETA, aude activiști ăștia care habar n-au cu ce se mănâncă fenomenul ăsta și vor să blocheze o activitate veche, frumoasă, un sport frumos, dog showing-ul, de atâția ani de zile cu tâmpenile lor, nu mai ai voie să cupezi, nu mai ai voie să tai urechile, în unele țări nu mai ai voie să-ți toaletezi câinele, acum în Olanda... M-au zis și eu ceva cu mopsul, că trebuie să-l corcești cu nu știu ce rasă. Cu Shiba, deci o tâmpenie, au ajuns
părerea mea, și asta o să o zic și am susținut-o dintotdeauna, din păcate, că e bine să vorbim și despre asta, că înainte de toate, înainte de crescători de cane cors, înainte de crescători de achita, noi suntem chinologi. Și chinologia ca imagine de ansamblu trebuie să ne intereseze pe noi. Iar toate demersurile care se fac de animaliști, cum le zic eu, de verzi, care mi se par foarte, foarte agresiv, și noi am stat cu mâinile în sân și chiar și am lăsat să ia controlul, din păcate. Chiar și Federația Chinologică Internațională i-a lăsat să ia control și ne domină pe rase frumoase care făceau o procedură medicală, o intervenție medicală veterinară cu anestezie, fără era de cupat, de păstrare, cu o imagine. Știm foarte bine că eu când am povestea asta cu domnule, contează caracterul, lasă-mă în pace că îți mai arăt 10 rase care au același caracter, dar doar una arată ca un cane corso sau ca un doberman. Ce au făcut la doberman, l-au nenorocit, boxerul. Și chestia asta că cruzime față de animale, nu cruzime față de animale e cu totul altceva. Nu asta e cruzime față de animale. Faptul că faci o intervenție chirurgicală și tai urechile, faptul că toaletezi un câine să arate frumos în ziua concursului, nu înțeleg, se duce așa o fel de politică de astea, de mediocritate, așa, să fim toți așa la linie, așa, știi? Și la fel se întâmplă și la câini, din păcate. Vor să interzică bulldogul englez, o rasă legendară, un păcat de la Dumnezeu. Vor să interzică francezul, care l-au interzis deja în forma care este în Olanda și în țările din vest, că practic de acolo vine toată tâmpenia, din țările din vest. Și am prieteni care trăiesc în vest și sunt la fel de dezamăgiți ca și mine. Tâmpenia vine de acolo pentru că acolo PETA e mult mai puternică. La noi nu există, adică în România nu cred că ai auzit. Ține minte ce zic, din blocul de est, România va fi prima și cea mai mare adoptatoare de PETA. Înaintea oricărei țări din da, pentru că am văzut tendința. Bun sau rău, românul trebuie să ia din vest. Nu contează că e bine sau rău, că sunt și lucruri bune, nu sunt clar. Sunt câteva, cel puțin în privința mentalităților, sunt câteva chestii ciudate. Și oricum eu m-am uitat așa puțin ce vor ăștia de la PETA, nu știu dacă am înțeles eu bine, că am încercat să mă documentez, dar dacă noi am face ce vor ei, de fapt n-ar mai exista câini, nu știu. În 20 de ani nu am mai avea câini. Dar ei iubesc animalele, știi? Nu câini, pentru eu tot timpul am urmărit activitatea dar dacă te uiți nebuna asta de la PETA și are declarație. Da. Are declarație, îmi spune, trebuie să dispară conceptul ăsta de animal de companie. Trebuie să admirăm animalele de la distanță, cum ar fi doar în... Și am că ăsta nu mai e animal sălbatic, ăsta n-a fost de mii de ani de zile, nu mai este animal sălbatic. Iubitorilor de animale, nu adoptați toate ideologiile astea idiote, pentru că în timp vom pierde câinele pe care îl iubim cu toții. Nu va mai exista ca și animal de companie câinele. Și nu numai de el, duc o campanie de asta foarte agresivă, dispară animale cu care ne hrănim. Adică cam unde vor să ajungem? Și noi doar de câini, vorba și de animale cu care ne hrănim. Vaca trebuie să dispară, porcul trebuie să dispară, găina trebuie să dispară. Știi foarte bine că au agenda asta extrem de agresivă și foarte ușor lumea adoptă, foarte ușor. Asta mă sperie cel mai tare, că foarte ușor le adoptă ideologiile astea care mi se par fasciste mie. Mai unde că fasciste mi se par. Și gândește Luxemburgul cu o tradiție de nu știu câte zeci de ani, poate chiar aproape de 100 de ani cu organizarea expoziției a fost interzisă la un moment dat. Ok, s-a întâmplat ceva acolo, un caz nefericit. Dar pentru un caz nefericit, tu nu pedepsești toată istoria. Când s-au întâmplat cu câinii în mașină, ce s-a întâmplat. Ok, a fost o neglijență acolo, pedepsește individul, nu ne pedepsești pe toți. Că dacă vine unul și, Doamne ferește, te bagă un cuțit în tine, tu nu interzici cuțitul, tu interzici omul care a produs. Exact. Nu? Sau, nu știu, nu mai ai voie să le arăți mâncarea câinilor în expoziție. Exact, e altă tâmpenie, să n-atingi câinele în expoziție, când îl pui în poziție. What the fuck? Scuze, tăiați voi de aici asta. Și văd foarte mulți și la noi arbitri care o dau foarte mult în occidental. Și aici trebuie să recunoaștem și trebuie să spunem adevărul că dacă țara noastră încă mai poate să mai facă cât de cât chinologie liberă, vorbesc, este corect să-i dăm cezarului și al cezarului. Îi mulțumim asta, îi datorăm asta și lui Cristian Ștefănescu, președintele asociației. Știu că multă lume, știi cum sunt, frate, dar trebuie să dai cezarul și al cezarului. Este singurul care s-a ridicat în comisia la FCI, cred că nu știu unde a fost, în Malaysia, când a reușit să obțină o amânare să putem să prezentăm în anumite țări în care legea țării permite, să putem prezenta câinii cupați. Da. Până în 2024. Acum, e singurul. Da. Are
Acum nu știu cum să zic, sunt prea mulți arbitri care n-au curaj. Că sunt sigur că sunt mai mulți care își doresc. Știi cum e asta cu dorința și cu bărbăția? Da. Puțini au ce le trebuie. Da. Omul are ce trebuie. Da. N-avem voie să spunem ce, dar da, a avut putere, să zicem așa, exact. să susțină punctul de vedere și pentru asta trebuie să spunem respect. Trebuie să fii corect în viață, frate, și să spui omului când a făcut un lucru bun și te-a ajutat în ceea ce face noi în ocupație. Bă, frate, trebuie să-i spui. Am înțeles că numai până în 2024 se mai poate. După 2024, chiar dacă câinele e născut în 2020 și cupat, în 2025 nu mai poate să... Long term, ține minte, cine are posibilitatea să vadă în viitor, long term este interzicerea chinologiei. Asta este. Au și declarat-o. Nu știu. Dar dacă noi nu ne unim, și aici nu zic eu cu tine, noi la nivel mondial, crescătorii, că toți suntem până la urmă în aceeași barcă, dacă nu ne unim și nu încercăm să oprim și nici nu o să reușim, asta, Alex. Da. Pentru că ce vorbim noi acum, eu am spus-o de 15 ani de zile. Părețele care erau atunci, forumuri ce erau, tot timpul am spus, hai mă că n-ajunge aici, nu ajunge aici. Și am zis, nu înțelegeam cum poate să vadă doar aici la 1 metru în față. Am avut dreptate, clar, de câte ori am încercat și o asociație să o facem, dar e greu dacă nu se adună și tot timpul vine unul contra, pe când ăia au avut organizare mai bună, bani mult mai mulți ca noi. Da, cineva în spate, nu știm cineva exact. în spate, ei știm cine e, exact. Eu dacă am zis acum, știu, poate n-are legătură cu emisiunea noastră, dar ONG-urile sunt cea mai mare nenorocire care putea să inventeze pe pământ. Ăștia au nenorocit multe lucruri. Adică intenția la început pleacă pe un drum bun, știi? Dar după aia s-au dus pe arătură cu totul. Și dai seama, cât de vine omul de la muncă frumos, vine obosit, stresat, știi cum e? Vine acasă și găsești un animal de companie. Care e plin de energie, nu știe cum să-l iubească. Bucuria lui, înțelegi? Exact. După care se mai și întâmplă să-i placă și concursul. Și știi foarte bine că noi suntem doar 5 minute în ringul ăla. Da, e senzație, ne întâlnim, povestim, adică vorbim, dacă nu socializăm. Noi doi nu ne cunoșteam niciodată, adică unul în Timișoara, unul în Constanța. Cei mai buni prieteni ai mei și prieteni care m-au ajutat în momente grele sunt oameni care i-am cunoscut prin intermediul câinilor. Da. Crede-mă, oriunde mă duc în Europa și plec, cineva îmi deschide ușa. De aici până în America am fost și nevastă mea care nu are treabă cu câini și nu înțelegea chestia asta, dar o accept, nu trebuie să înțelegi, dar trebuie să accepti. Dar nevastă mea a venit cu mine și am luat-o și nu venea să creadă cât de frumos se purtau oamenii cu mine și cât de deschiși erau cu mine oameni, când ziceau doar că vine Denis la ei și eram copii după mine, deci erau extraordinari și tati, nu vine să cred câte uși s-au deschis de la câini și de-abia acum înțeleg ce faci și că faci un lucru bun, știi? Și de asta zic, de ce să încerci să interzici ceva așa de frumos? De ce să încerci să interzici? Că practic parcă se încearcă interzicerea relațiilor interumane. Eu cam așa o văd. Alex, dacă nu erau câini și noi nu eram aici. Asta zic, mă duc mai repede, nu știu, până în Viena sau Salzburg decât să ajung la tine. Distanța e mai scurtă până acolo decât până la tine. E incredibil și mai am un prieten în Austria, Wolfgang, care, Austria, că ar trebui să zici că este, știu cum e așa. Bă, nu, Wolfgang e un tip extraordinar, zici, bă, nu înțeleg nici eu. Și că îmi vine să plec de aici, adică atâtea reguli, adică o dăm prea mult în... Așa e. Din păcate așa e. Și sper din tot sufletul să nu pierdem chinologia, bottom line, asta este. Sper să nu pierdem chinologia. E un sport așa de frumos și așa de obositor. Cum ești când termini o zi de expoziție? Practic ai stat 5 minute în ring și cred că 90% din timp ai stat în așteptare, este? Da, bine, dar ai stat cu oamenii potriviți, știi, ai povestit, ai râs, la sfârșitul zilei când ajungi, după ce lași câinii în cameră sau unde îi lași la canisă, te duci în camera aia a ta sau la hotel, după ești rupt de oboseală, bă, dar n-ai fost mai fericit decât Da, nu-ți pare rău, nu adică pare, poate te dor picioarele, ai bășit, te doare mijlocul, bă, dar faptul că ai fost acolo, ai făcut ce-ți place, ai întâlnit cu oameni, ai vorbit, cu unii te mai ciondănești, bă, dar tot socializare, tot frumos. Gândește dacă te duci, nu știu, cu 3 câini, înainte cu o zi, minim 6 ore speli la noi, că la noi știi că e foarte greu, da? Adică 6 ore minim speli pe câini, știi? Clar, ca să intri 2 minute. Că doar am și că am avut achită. Da, ai avut, deci e crunt, 2 ore speli la un câine, n-ai nicio șansă. Să intri 2 minute și poate arbitrul nici nu are chef, nu-i place câinele. Dar nu că nu-i place, te duci și faci vreo expoziție în aer liber și îți dă vreo ploaie de alea cele mai urâte. Bă, dar vezi, uite, vezi, râdem când vorbim, nu ne deranjează, pentru că asta e partea frumoasă. Și asta e partea frumoasă a chinologiei, că ne unește.
Uite, acum că am zis că speli 2 ore un câine, poate ne atacă careva, dar până la urmă câinele ăla câinelui îi place să fie spălat. Nu tot timpul, bă, da, știi cum e? Eu zic tot timpul chestia. Bă, te-ai uitat vreodată la Victoria's Secret? Acum să nu fim acum. Cui nu-i place? Până și la femei nu place Victoria's Secret. Da, clar. Și ar trebui să le vezi pe frumusețile alea acolo, că vin total nearanjate, frate. Exact. Păi nu mai există niciun Victoria's Secret. Bă, trebuie să admirăm frumosul. De ce naibii trebuie să fugim de frumos? Că practic asta înseamnă dog showing. Da, bă, să arăți frumosul. De ce trebuie să ascundem frumosul și să scoatem mediocru, înțelegi? Adică lasă-mi, frate, să admirăm frumosul, că ne place frumosul, mă. Așa Iar dacă pentru frumosul ăla trebuie să facem o baie, trebuie să punem o fundiță, lasă-ne, frate, să ne bucură de frumos. Unde ai văzut om să se bucură de urât? Da, da, ai dreptate. Că ăsta e adevărul. Ai dreptate. Acum... Denis, îmi pare foarte, foarte tare că am reușit să facem interviu. Și eu mă bucur foarte mult, sincer zic. Și eu zic că a ieșit super și pentru toți crescătorii de cane corso și nu doar cane corso, pentru că am dezbătut subiecte din chinologie, adică din toate rasele. Important. Cred că fiecare are ce învăța din acest interviu și mă bucur sper să mai facem ceva împreună, să mai găsim proiecte la care să lucrăm împreună. Se pare că suntem compatibili, interacționăm bine. Și mulțumesc încă o dată. Mulțumesc frumos și eu, sincer zic. Mulțumesc frumos și eu, chiar mă bucur mult de tot. Și sunt sigur că pe viitor mai facem ceva împreună. Doamne ajută! So, thank you for watching this video, and if you liked it, make sure to subscribe to our channel. My name is Alex from Top Dogs with Alex, and see you on the next episode.